Bun găsit tuturor! 21 decembrie nu este o zi ușoară. Este solstițiul de iarnă și acesta este noul an astronomic al planetei. Și tocmai în acest timp cel mai întunecat în anul dificil 2020 vom putea observa steaua din Betleem. Ultima dată când a fost observată steaua din Betleem a fost în 1623. Științific, aceasta este o fuziune a doi giganți gazoși, un fenomen astronomic foarte rar. Două planete supermasive, Saturn și Jupiter, vor fi la o distanță de numai 0,1 grad, iar pentru un observator în ziua solstițiului de iarnă, acestea vor fuziona într-o singură stea strălucitoare. Acest lucru în sine va fi special din două motive. În primul rând, aceste două planete s-au întâlnit ultima oară atât de aproape în urmă cu aproximativ 800 de ani, iar acest lucru nu se va mai întâmpla în secolul nostru. În al doilea rând, faptul că această conjuncție va avea loc pe 21 decembrie, ziua solstițiului de iarnă, chiar înainte de Crăciunul occidental, a dat naștere teoriilor că, probabil, conjuncția lui Jupiter și Saturn este descrisă în Noul Testament ca steaua Betleemului, care a vestit nașterea lui Iisus Hristos. Acest eveniment a început deja și în fiecare seară senină poate fi observat de toți locuitorii Pământului. Cu toate acestea, fuziunea lor vizuală va avea loc tocmai în cea mai lungă noapte, iar pe vreme senină va fi observată lângă orizont în partea de sud-vest a cerului și va putea fi observată chiar și cu ochiul liber. De asemenea, puteți utiliza una dintre numeroasele aplicații de astronomie pentru smartphone-uri, cum ar fi Starwalk, pentru a vă ajuta să navigați pe harta cerului. Deci, acest fenomen extraordinar va putea fi observat chiar și de acasă, ceea ce este deosebit de important într-o pandemie. Cu toate acestea, un număr de teologi cred că povestea Evangheliei despre apariția unei stele neobișnuit de strălucitoare pe cer nu este un eveniment astronomic și ar trebui interpretată mai degrabă într-un sens teologic. Vedeta din descrierea lui Matiu cel mai probabil nu ar putea fi un fenomen natural obișnuit, crede cercetătorul literaturii creștine timpurii, profesor de studii religioase la Colegiul Ferrum, Eric van den Acker. Matei scrie că magii au sosit la Ierusalim din est. După aceea, steaua îi conduce spre Betleem, la sud de Ierusalim. Se pare că steaua face o cotitură bruscă spre stânga. Astronomii sunt de acord cu mine că stelele nu fac viraje bruște, scrie cercetătorul în articolul său. Mai mult, atunci când magii ajung la Betleem, steaua este suficient de joasă pe cer pentru a-i conduce către o anumită casă. Se spune că steaua a mers în fața lor și a plutit deasupra unei anumite locații, acționând ca un dispozitiv GPS antic, spune dr. Aaron Ader de la Departamentul de Fizică al Universității de Stat din Ohio. Potrivit lui Johannes Kepler, nașterea lui Iisus Hristos a marcat acest fenomen unic. În 7 înaintea lui Hristos, marea conjuncție a lui Saturn și Jupiter a avut loc în semnul peștilor și, după cum ne amintim, peștele este un simbol al creștinismului. Modelul astronomic arată că convergența lui Saturn și Jupiter în 6 înaintea lui Hristos nu putea pretinde că este steaua Betleemului și totuși profesorul Crawford nu exclude o astfel de posibilitate. În urmă cu 2000 de ani, oamenii erau mult mai conștienți de ceea ce se întâmplă pe cer. Deci nu este nimic imposibil în faptul că sub steaua din Betleem ne referim la o fuziune planetară similară cu ceea ce vom putea în curând să vedem. Pentru a vedea steaua din Betleem, ieși afară pe 21 decembrie, imediat după apusul soarelui. Planetele vor fi situate în apropierea lunii, în partea de sud a cerului. Fapt interesant, știați că
nu numai Soarele, ci toate planetele, chiar și Luna, se ridică în est și se așează în vest, este frapant faptul că cele două planete fuzionează într-o singură stea strălucitoare, tocmai pe 21 decembrie, cea mai întunecată noapte a anului, în anul nou astronomic. Inutil să spun că acesta este un eveniment epocal și un semn de mari schimbări și răsturnări care ne așteaptă. Această noapte va avea o putere energetică extraordinară. În niciun caz nu ar trebui să ratezi acest fenomen, chiar dacă cerul este acoperit. Se crede că observarea stelei din Betleem va da har oricărui se uită la acest semn. Prin urmare, recomand cu tărie să se acorde atenție copiilor născuți în noaptea de 21-22 decembrie 2020.